Domnule Tofilat, dacă să trecem la alt subiect. Da. Ceea ce ține de sistemul energetic și liberalizarea pieței energiei electrice din Republica Moldova, la ce etapă suntem? Pe hârtie suntem o piață liberalizată. Așa, dar? Hârtie. Acum, ca piața liberalizată înseamnă concurență. Spuneți, vă rog, ce fel de concurență poate fi când tu depinzi de o singură sursă? Da, tu poți să ai 10 furnizori de energie, dar tăți se duc și cumpără de la același producător. Ne referim la centrala de la Cuciurgan. Centrala termoelectrică moldovenească, da, sau Moldavska Agres, din stânga Nistrului, care lucrează pe gaz, care vine pe datorie și datoria se acumulează la noi. Deci, iată, asta e problema. La moment, Republica Moldova produce pe loc până la 20% din consumul de energie. 18% sunt termocentralele și vreo 2% regenerabile. Restul, 80%, noi le luăm din exterior. Nu spun că le importăm, pentru că Transnistria e teritoriul Republicii Moldova. Deci am să spun din exterior. Sunt două surse. Una e Moldavska Agres și alta e sistemul energetic ucrainean. Numai că din 5 linii electrice din altă tensiune, care ne interconectează, 4 trec prin Moldavska Agres. Adică dacă noi, să spunem, mâine închidem gazul în Transnistria pentru datorii, așa, noi rămânem fără energie electrică. E un cerc vicios, până la urmă, exact, nu? Da. Deci lucrul ăsta a fost folosit de Federația Rusă ani de zile ca să șantajeze Republica Moldova, că dacă voi nu dați gaz pe geaba în Transnistria, noi vă stângem și gazul și energie electrică. Este un articol foarte bun publicat în portalul Vedomosti în februarie 2000, se numește Moldova zdalasi. Atunci, în plină iarnă, Gazprom a deconectat gazul și ne-a spus că știți, voi aveți o datorie de 200 de milioane de dolari, închideți datoria, gazul plătiți în avans și nici un fel de alți furnizori nu dați voi aici în piața din Moldova. Bun. De atunci au trecut mai mult de 20 de ani. Situația, practic, puțin și s-a schimbat, în afară de faptul că datoria era 200 de milioane, acum e 8 miliarde de dolari. Și ea crește în fiecare zi. Iată, noi aprindem lumina și ea crește. Pentru că centrala termoelectrică moldovenească papă gaz și se acumulează datoria la noi. De fapt, această schemă prin care Gazpromul nu livrează gaz direct în Transnistria, dar prin Moldova Gaz, ei practic ne impun pe noi să legalizăm finanțarea separatismului la noi în țară. Gazul care ajunge acolo în stânga Nistrului, el ajunge la Tiraspol Transgaz. Ei îl revând la consumatorii locali. Da, l-ai primit pe geaba și poți să-l dai pe un tarif de 3 ori mai mic ca la Moldova, de 4, 5, 6 ori mai mic. De acolo, de ce tarifele în stânga Nistrului sunt mult mai mici? Da? Că datoria ne-o asumăm noi. Și toți banii care sunt casați ajung pe contul special de gaze, specialul gazovii șot. Și de acolo pleacă direct în bugetul transnistrian. Și nu mai ajung la noi în bugetul nostru. Da, nici puținul acela care se adună acolo nu ajunge în coace. Și acum Moldova Gaz spune, știți, noi avem hotărâri că Tiraspol Transgaz ne-i dator. Bun, eu vreau să văd cum ai să te duci în Transnistria să recuperezi banii și ei. E imposibil. În același timp, Gazpromul fiecare an se adresează în arbitrajul de la Moscova. Că ia că noi am livrat gaz Moldovei și Transnistriei și ei nu l-au plătit. Lucrul ăsta se face de ani de zile, cel puțin din 2008. Și se face, deci Gazpromul se adresează, de exemplu, anul ăsta, ca să aibă hârtie pentru gazul livrat cu 3 ani în urmă. Orice contabil vă spune că asta e legat de un lucru, de repatriere. Este o cerință legală că dacă tu, compania ta, exportă bunuri sau servicii peste hotare, tu ori aduci bani înapoi, ori aduci bunurile înapoi. Asta se numește repatriere. Dacă nu, ești penalizat de organele fiscale. Iată, Gazprom se acoperă cu aceste hotărâri de arbitraj și se închid întrebările cu repatrierea în Federația Rusă. Iată și tot. Cum scăpăm de această problemă? Da, asta e cea mai mare bubă. Primul lucru care trebuie să-l facem e să construim interconectare, deci să avem altă sursă de unde să cumpărăm energie. Să construim rețele de interconectare cu România. Asta e primul lucru care trebuie făcut. După ce avem asta realizat, noi liniștit putem să discutăm cu Gazpromul de la egal la egal. Ei nu pot să ne stângă gazul sau să ne lasă fără energie electrică. Când avem poziții de negociere, le spunem, băieți, noi de azi am înainte putea nu mai să înaintăm condiții. Absolut, da. Și atunci le spunem, vreți să dați gaz în Transnistria? Nici o problemă, faceți contract direct,
Apropo, dar ce Gazprom nu vrea să încheie contract direct cu Tiraspol Transgaz? Cum credeți? Tiraspol Transgaz e recunoscut oficial? Nu. Regiunea Transnistriană recunoscută? Nu. Nu. Dar Gazprom e companie publică. Acțiunile lor se cotează la bursă, ei cer credite la bănci internaționale. Deci ei nu vor să semneze contract cu o firmă nerecunoscută. Dar ei sunt acționari la Moldova Gaz și impun Moldova Gaz să semneze contracte cu filiala sa, cu Tiraspol Transgaz. Da, dar în acest sens poate ar trebui să avem și noi o rundă din negocieri cu Gazprom. Noi putem să negociem cu dânșii, cel puțin putem să le adresăm în formă scrisă că noi nu vrem să livrăm gaz în stânga Nistrului. Nu știu dacă eu să fie de acord. Și dacă ei nu sunt de acord, noi nu prea avem cum să-i constrângem, pentru că robinetul este la dânșii. Deci, în primul rând, întărim securitatea energetică, construim linie de interconexiune, cel puțin o să știm că avem de unde procura energie din altă parte. Și atunci discutăm condițiile prin care noi ne asumăm să livrăm gaz în Transnistria, exclusă din contract, se face audit la Moldova Gaz, să constată care e datoria reală și cum ea se împarte între malul stâng și malul drept. Ceea ce ține datoria malului stâng, Gazprom o să și-o asume, pentru că ea este una strict politică, ea nu are nimic cu economia, o vrut să finanțeze, înseamnă că e problema lor. Datoria malului drept, Gazprom pretinde că astăzi noi avem o datorie de 720 de milioane de dolari, inclusiv cea istorică până în 2005 și așa mai departe. Analizând tot ce s-a întâmplat pe fraudele din sectorul de gaze naturale, de fapt, problema e că nu noi suntem datori Gazpromului, dar el nouă nu este dator. Prin diferite clauze abuzive care le-a pus, prin preluarea gazoductelor la prețuri derizorii. Deci, ca să acumulezi materiale și să le spui Gazprom, știți și? Asta, de fapt, voi încă nouă trebuie să ne plătiți. Trebuie să faci audit la Moldova Gaz. Ca să faci audit la Moldova Gaz, trebuie să ai posibilitatea să-i pui condiții Gazpromului. Deci, întâi linia electrică, după aia auditul și după aia discutăm cu Gazprom. Formal, pachetul 3 energetic este implementat. Formal. Da. Dar în realitate necesită interconectarea cu România. Da. Când va avea loc această conectare și ce avantaje vom avea în urma realizării acestui fapt? Iată, noi socotisem cu colegii cât a pierdut Republica Moldova în 2012-2016, când noi plăteam pe energie mai scump, dar în România energia era mai ieftină. Noi de două ori ceva era să recuperăm costurile de construcție a linii. Clar că România deja este piață concurențială, da. Este parte din rețeaua energetică europeană, ENTSO-E, și ei pot lua energie de acolo de unde mai ieftin. Ca să putem și noi face lucrul ăsta, deci trebuie linia, dar nu e suficient linie electrică. Deci este și aspectul tehnic. La noi este altă frecvență în rețea și în România e altă frecvență. Înseamnă că noi trebuie să avem un transformator, se numește stații back-to-back. Ca să poată circula energie electrică din rețeaua noastră între lor. Așa. Dar hai să revenim un pic la întrebare, că noi ne-am abătut. Când ne vom conecta totuși la frații de peste prut? În ultimii 15 ani, deci ideea de interconectare a apărut cel puțin în anul 2000, în strategie energetică. De atunci s-au făcut studii de fezabilitate și iar studii de fezabilitate și actualizarea studiilor de fezabilitate. Deci era clar că se sabota acest lucru. De ce? Foarte simplu. Depins de regiunea Transnistriană, acolo e gaură neagră și băieții frumușel își împărțeau banii cum le place. Deci nu era dorință, pentru că toți erau parte din această schemă de tot felul de intermediari la livrarea energiei și așa mai departe. Deci, abia anul trecut, în luna iulie, a fost pornită licitația pentru a selecta compania care să construiască această linie, Chișinăvul, Cănești-Sacce, luna iulie. Contractele de finanțare au fost semnate în 2017, în decembrie, și ratificate de Parlament. Și noi, din 2018, plătim anual procente pe credit, dar nu folosim banii. Iarăși întrebarea, dacă și s-a ocupat Partidul Democrat, care ne spunea că noi ne batem cu tancurile rusești și Doamne ferește. Bun. Finanțarea pentru acest proiect, vorbim de 260 de milioane de dolari, deci există un deviz de cheltuieli și așa mai departe. El a fost făcut fără TVA, fără taxa de valoare adăugată, minus 20%.
N-are rost statul să împrumute, să plătească TVA-ul, că pe urmă să-l restitui la firma care îți construiesc. E nonsens. Asta însemna că dacă e fără TVA, guvernul aprobă, nu guvernul, parlamentul aprobă contractul de credit și guvernul include proiectul ăsta în lista celor scutite de TVA. Ministerul Finanțelor sabotează lucrul ăsta. Anul trecut, vara, domnul Sergiu Pușcuță, fost ministru de finanțe, a elaborat legea privind politica bugetar-fiscală, legea 257, care a fost votată în Parlament în decembrie 2020. Și legea ce e prevede că niciun fel de discutire la TVA la proiectele astea. Păi ăsta e cel mai important proiect pentru securitatea Republicii Moldova. Asta e probabil cel mai important din ultimii 30 de ani. Ce trebuie noi să facem ca să rupim dependența de gazele rusești, să oprim o dată datoria asta la gaz. Și Ministerul Finanțelor își face de cap. Vedeți, domnul Pușcuț nu crede așa. Cu crezutul asta trebuie dus la biserică. Tu semnezi contracte, atragi finanțare, Parlamentul aprobă că scutim de TVA, că nu avem nevoie de să plătim taxele astea aiurea. Asta e o practică care nu a fost inventată ieri sau azi, asta de ani de zile se face așa. Și Ministerul Finanțelor brusc modifică taman după ce s-a început licitația. Acum închipuiți-vă. Avem ofertele la licitații, 10 companii cu... Bun, acolo sunt și vreo două care sunt semne întrebare cu dânsele. Dar sunt companii cu renume mondial și ei se uită. Băi, noi am dat oferta fără TVA. Parlamentul la mijloc de drum modifică legea de acuză Ministerul Finanțelor. Voi sunteți sănătoși la cap. Cum arătăm noi în fața la partenerii străini, la companiile internaționale? Că asta e ridicol, pur și simplu. Dar este sabotaj. În interesul cui e lucrul ăsta? Mă tind ca Federația Rusie. Ca să mențină situația asta că noi finanțăm separatismul și acumulăm datorii. Haideți totuși să revenim la monopolul de pe piața de energie din Republica Moldova. Pentru cetățeanul simplu. Da. Haideți să explicăm cum influențează acest monopol asupra vieții social-economice. Monopolul constă în aceea că este un singur producător. Bun, noi avem un pic de concurență cu piața ucraineană. Primăvara, când ne ducem la piață și apar primele roșii, primele patlăgele, cum sunt prețurile? Prețurile sunt foarte mari. Când încep a apărea mai mulți vânzători, roada crește, mai multe patlăgele în piață, ce se întâmplă cu prețurile? Scad. Asta și este sensul. Atunci când tu ai concurență între furnizorii din România, furnizorii din Ucraina, aceeași centrală din stânga Nistrului, la care se plătească de plin costul gazului, asta conduce la scăderea prețurilor. Iată ce noi trebuie să creăm în Republica Moldova. Și asta implică două chestii simple. Prima, infrastructură, linii pe care să vină energia și doi, bază legală ca ei să concureze între dânși. Nu și evident instituții de supraveghere puternice, ANRE și Consiliul Concurenței. Dar de câți bani avem nevoie ca situația din domeniul energetic să se schimbe spre bine? Pe proiectul liniei Chișinău-Vulcănești-Sacea și stația Back-to-Back, 260 de milioane de dolari. Pe linia Bălți-Suceava, cum este și la nord, una, e vorba de vreo 70 de milioane de dolari, preventivă, în bază la studiul de fezabilitate. Și cam 300-350 de milioane de dolari. Și este o sumă impunătoare până la urmă. Da, numai că trebuie să ținem cont de două chestii. Rețelele cele au o perioadă de exploatare, 20, 30, 40 de ani. Deci noi, consumatorii, plătim anual o bucățică din lucrul ăsta. Dar partea bună e că asta duce la... Deci faptul că noi avem posibilitatea să luăm din diferite părți, duce la scăderea prețului la energie și respectiv tarifelor. Iată, spre exemplu, în Letonia. Ei aveau aceeași situație ca și noi. Unicul furnizor era Gazprom. Ei au construit un terminal de gaz lichefiat. SPG terminal, cum îi spune moldovanul, din Moscova. Și numai faptul că ei deja aveau posibilitatea să cumpere gaz lichefiat, din cauza asta Gazprom a redus prețul cu 35%. Deci e victorie. Exact, da. Deci nu trebuie să căutăm, să inventăm bicicleta, ea de mult există. Și spuneam, noi am analizat în 2017 publicat un raport pe interconectare și ne-am uitat 2012-2016. Noi am ratat practic peste 500 ceva de milioane de dolari. Comparăm câtă energie s-a consumat în Moldova, la ce preț noi o cumpăram
și la ce preț puteam să o cumpărăm din România. Da, noi am fi răscumpărat în 2 ani și ceva această linie.